15.000 de locuitori din raionul Cimișlia vor beneficia de infrastructură mai bună. Ministerul Infrastructurii și Dezvoltării Regionale a dat astăzi în exploatare 13 km de drum proaspăt renovat. Este vorba despre segmentul de șosea dintre localitățile Sagaidacul Nou, Satul Nou, Mihailovca. Tot aici au fost instalate indicatoare noi și s-au aplicat și marcaje rutiere. Locuitorii satelor beneficiare preferă să se deplaseze cu bicicleta, iar un drum bun era o necesitate vitală pentru ei. Anterior, pe timp de ploaie, erau nevoiți să încalțe cizme de cauciuc, deoarece era noroi până la glezne, spun ei. Tot eram până la gât în glod. Dacă noi n-am trăit ca lume, dar măcar tineretul să aibă parte. Noi suntem croși, cu așa sat ne mândrim. Cum era? Cum mergeați? Tare greu. Cu cizmi veneam la școală, aici era școala și era glod. Centru, încă era bolimeniu, merge. Da, erau, vă spun, în satul nou încolo, strășnicii mari. În glod, când ploua tare, mașinile buxuiau. Văd că mai puneau pietriș, dar el se fânda. Nici nu ne-am gândit în viață noi că ar să fie așa drumuri la noi. Timp să mergem și cele goale, nu mai încălțați. Reparația drumului a durat 3 ani, iar pe lângă lucrările de bază, aici s-a aplicat marcajul pe trecerile pietonale și au fost instalate indicatoare rutiere noi. Perioada este mai îndelungată, că considerăm faptul că traversează acest drum cel puțin 3 sate, satul Nou, satul Selemet, și este necesar să fie reabilitate și intrările în curți, scurgere pentru apele fluviale, după cum observați, nemijlocit uzura a fost modificată. Calitatea acestui drum le oferă posibilitatea cetățenilor să fie cât mai mobili, în 45 minute să ajungă la Chișinău. Cimișlia, în general, vreau să spun că sunt de invidiat, beneficiază mult de investiții. Astea sunt drumuri europene, da? Aducem Europa acasă, o facem aici acasă. Costul lucrărilor de reparație a tronsonului de drum Sagaidacul Nou, Satul Nou, Mihailovca, constituie peste 156 de milioane de lei.